Bună, suntem aici la Vila Seam, la Slăvim Moldova. Suntem la o piscină cu jacuzzi, cu bulbuci. Piscina costă 300 de lei, dar se merită 300 de euro, se merită și acești bani se oferă o șampanie. Este doar pentru două persoane, tu și cu iubita, eu și cu iubita. Da, șampania este acolo, două pahare, care a fost pusă pe masă acolo. Este o acualență foarte plăcută, suntem mulțumiți. Iar mâine, la masaj, așteptăm să veniți și voi, vom veni și noi în această locație foarte frumoasă, oameni foarte primitori, suntem foarte mulțumiți, suntem azi, stăm aici 2 nopți și este cazat 2 nopți, 3 zile de vizitat, să vezi la Moldova. Restaurantele sunt foarte bune și ca prețuri, ca să vedem ca la Cascada, prețuri mai mici ca la altele din oraș, chiar la Neamț, o să mâncă foarte bine, vă recomand cu încredere. Dacă coborâți aici în vale, este un autobuz de turiști. Lăsați mașina aici, luați acel autobuz și într-un sfert de oră sunteți sus la Cascada, acolo serviți o frică, o bere, o sticlă de vin și niște mâncăruri de o povestesc nebuților. Dar noi ne simțim foarte bine aici. Cine vrea să vină la Vila Seam, căutați pe internet, pe Google,